Hei, salutare toată lumea, numele meu este Elise Pumă. Și aici bine ați venit cu un al doilea episod de Minecraft Pocket Edition. Am văzut că v-a plăcut foarte mult și am spus să mai fac al doilea episod. Ați văzut, am fost studiat, am luat niște piatră, că am spus că nu mai stau să mineresc în acest episod. Am zis că mă duc eu, iau niște piatră și continuăm căsuța. Așa frumos, lin, nu ne grăbește nimeni. Și vreau să vă spun ceva, vreau să vă abonați la Silviu XD, nu Silviu XD, nu mă, era Silviu Mobile, este un prieten foarte bun de al meu. Nu este de la noi, dar face o treabă excelentă și a schimbat canalul. Are 6 abonați și aș vrea să mergeți la el pe... Nu mă, că nu avem nici piatra. Mergeți la el pe canal, să vă abonați și să-i, să dați un like și să scrieți în comentarii eu sunt de la Elisei și după cine face acest lucru, primii 5 vor apărea pe peretele golanilor, adică aici, fix lângă pat. Aici va trebui să vină geamul de sticlă și aici ușa. Așa. Să ne facem și noi un pic de piatră. Da, mă. Băgăm așa. Stați un pic, pun un pic de pauză. Și bun, am revenit, am avut ceva probleme și acum am putut din nou. Am venit aici să spar niște piatră, că jos este o mină și nu m-am chef să explorez. Vreau întâi să terminăm casa. Și totuși așa, dacă strângem și la episodul ăsta tot câte 5 like-uri, la fiecare episod eu să mai postez Minecraft. Că am văzut că are și o calitate foarte bună cu nouă textură. Este o textură este excelentă textura și mie chiar îmi place. Se vede mai faină. Episodul ăsta nu va fi foarte lung, pentru că am și eu un pic de treabă. Of, stai că nu am chef să mai prăjesc carne. Să mai spargem un pic de piatră. Sper să mă auziți bine. Nu de mult m-am trezit, am fost de-a mâncat și nu sunt foarte trezit încă. Nu mă trezi foarte bine. Încă tot somn. Și s-ar putea să facem și o serie de Roblox. Dacă vreți, scrieți în comentarii dacă vreți Roblox. Să omorâm și noi băcuța asta acolo. Pată! Candelata. Vrei cu ternăcop înseamnă că... Am zis și textura este mai faină că nu mare. Apa este mai frumoasă. Opa. Ne necăm în bazin. Jos nu va rămâne așa cum să noi așa pe jos. A venit parchet, adică lemn. Și mă gândeam poate să mai filmăm Clash Royale. A, da. Avem un mare chest opening pe Clash Royale. Ne-a picat un super magical chest și acum peste 3 chesturi va pica un magical chest. Mâine sau poi mâine cred că vom face un episod cu Clash Royale chest opening. Poate și noi o legendară. Hai că am ajuns la arena 6. Și trebuie să fac o ușă neapărat.
Trebuie să mă duc pe niște nisip. Hai să fac o săcură. Așa mai pixelat. Am un punte la nani. Aici un geam. Aici geam. Așa un geam de 4. Se vadă. Îmi dă frumos. Sper să mă auziți bine. Sunt cât de aproape pe telefonul. Ha, mă culcă-te, nene, așa. Și dacă vreți să apăreți pe peretele abonaților, aici va veni. Dar v-am spus, abonați-vă la Silviu FIFA Mobile și scrieți în comentarii ce vreți. Eu sunt de la Elisei, Nastia. Și eu voi merge la el pe episod, mă voi uita și voi alege bine cât sunteți, eu să vă pun pe perete. Dacă vreți, eu nu vă oblig. Dar dacă vreți pe perete. Facem și noi o mini casă. Pentru început. Episodul ăsta nu va fi foarte lung. Celălalt episod n-am putut să-l țin mai lung pentru că nu am avut de plecat de acasă. Că dacă nu-l țineam de 14 minute, cam așa. Așa. Și cei care vreau promovare să facă să se aboneze la SilvXD, scrie nu mă dă SilvXD, mă abone la Silviu FIFA Mobile și să scrie eu sunt de la Elisei și vreau promovare. Bun? Las că vă lăs în descriere ce trebuie să faceți pentru promo. Și să dați like, bineînțeles. La 5 like-uri va apărea din nou un nou episod de Minecraft. Dacă nu, așteptăm până ce se strângă. 6 din cât lemn avem. 24. Stai că mă duc să pun în colțuri. Cotru-i casa încolo, nu? Da, încolo. Și dacă, bine, în Clash Royale la mine nu puteți intra în clan numai nu știu de la cât, pentru că sunt într-un clan foarte mare și bun. Un clan foarte bun. Cred că de la Arena 8, cam așa. Bine, eu sunt Arena 6, dar am vorbit cu... Acu este clanul că mi este prieten. Nu, cum era? Mi este prieten și am spus să mă bage și pe mine. Ne pana mea era casa. Până vin din pădure. Poate era din... Stai să mărăm și noi. Purcel lăsam un pic de lag. Că prin zona asta n-am umblat. Da, l-am omorât. Păi și că văd la mama. Uite aici. Mamă, ce lag am. Mor. What? The hell? What? Iar îmi face figuri. What? Ce șmecher. Schioblindă. S-a reîncărcat ea. Faza e că textura asta consumă foarte multe frame. Nu, mă. Stați un pic. Pun un pic de pauză. Și bun, am revenit din nou. Am avut o problemă cu încărcarea mapei, dar până la urmă s-a încărcat. Trebuia să sparg câte un bloc. Am pus eu la fiecare colț, așa, să văd cum arată. Arată foarte bine. Nu știu. Intrăm pe geanca mafiosă. Nu știam un lag. Oare mi-ai pornit? Da, mi-ai pornit netul. Stai să
opresc internetul și poate din asta am lag. Hai că zici că... arată bine. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Elise și v-am salutat. Salut!